Salut, dragi abonați! Eu sunt aici la Marea Neagră, în Costinești. Sunt cazat în Costinești și ar vrea să vă arăt castelele mele de nisip. Uitați! Castelele mele de nisip. Uitați ce frumoase sunt. Uitați, aici mai începem un castel. Vă mai arăt pe canalul meu de YouTube. Uitați aici eu cu tatăl meu cum am făcut castelul, vă place? Să dați un like aici, să facem, că zici, 70 de like-uri. 70 de like-uri să facem la acest șor. Uitați, bă, mai arăt aici cum e. Uitați aici, vă arăt Marea Neagră. Vă arăt aici Marea Neagră cum este, aici e galeata mea. Vă place aici la Marea Neagră. Sper să vă placă. Uitați aici ce valuri mari sunt. Aici uitați câte scoici. Uitați.